Like Brad said, I really do believe that this conference here is not just for church leaders. Cum a spus și Brad, nu cred că această conferință e doar pentru cei care sunt în conducere în biserică. This is for anybody looking to grow in responsibility. Și pentru oricine care vrea să crească în responsabilitate. That means fathers and mothers. Asta înseamnă și tați și mame. That might be worship leaders or people on the worship team. Oameni din echipa de închinare. Maybe you're here looking to volunteer for something. Poate te gândești să te oferi voluntar pentru ceva. Maybe you're looking, like some of our brothers here, they're looking to get out of something. Poate te gândești, cauți să ieși din ceva rău. I believe the Lord has something for us here. Cred că Dumnezeu are ceva pentru noi astăzi. So Brad asked me to share a little bit about myself. Brenda, să vă spun mai puțin despre mine. And I want to do this very briefly. By the way, where's the stopwatch? Și vreau pe scurt, Can I keep an eye on that? Please. Avem un cronometru acolo. All right, very good. Where can I put this? Right there. Keep an eye on our time. I want to do this very quickly, let you know a little bit about me. Pe scurt vreau să vă spun puțin despre mine. I'm 39 years old. Am 39 de ani. I love Romania. Îmi place mult România. I love the Romanian people. Îmi plac oamenii din România. I love Romanian food. Îmi place mâncarea din România. I don't understand Romanian jokes. Nu înțeleg glumele din România. But I love you guys. Dar vă iubesc pe voi. And I'm glad to be here. Și mă bucur să fiu. Like Brad said, my introduction to Romania was because of Brad. Am auzit de România prin Brad. And then before Sarah and I were married, Sarah lived here for a year and a half. Și înainte să mă căsătoresc cu soția mea, Sara a locuit aici un an jumate. And because she was here and we were dating, și pentru că ea era aici și în timpul ăsta ne aveam o relație, I said maybe I'll go to Romania. M-am gândit hai poate vin și eu în România. I used it as an excuse to come over here. Am folosit ca scuză. And I fell in love right away. Și imediat m-am îndrăgostit de România. So we have a huge heart for missions. Avem pe inima noastră misiunea. We're supporting outstretched hands. Susținem lucrarea mâini deschise. You guys have sent outstretched hands to America and they've spoken in our church. Și din mâini deschise s-a lucrat și în America, au fost oameni care au vorbit în biserică la noi. Like Brad said, I'm a pastor. Cum a spus și Brad, sunt pastor. But I never thought that I was going to be. Dar niciodată nu m-am gândit că o să ajung pastor. And I think some of you guys can relate to this. I never saw in myself. Cred că și unii dintre voi care sunteți conducători de biserici vă simțiți la fel. What some other people did. Niciodată n-am văzut eu în mine ce au văzut alții în mine. In fact, let me just share a little bit. My path into ministry was very different than a lot of people in America. Cărarea mea spre lucrare a fost diferită de mulți alții din America. Right? Some people say, I want to go into ministry, and then they go to school and they do all sorts of stuff and make that their job. Unii spun în America cel puțin, vreau să fiu implicat în lucrare și după aia să merg la o școală biblică și după aceea e serviciul lor să fie în lucrare. I was not thinking about going into ministry. Eu nu mă gândeam la asta, să fiu eu în lucrare. It started someplace different for me. La mine a început un pic altfel. It started in high school. În liceu. And I saw some hurting people. Am văzut niște oameni care treceau prin niște suferințe. And I just wanted to begin to minister to them. Și am vrut să le slujesc, să-i ajut cum pot. I never said I wanted to go into ministry. Nu m-am gândit, eu vreau să fiu implicat în slujire. I just wanted to minister to some hurting people. Și doar i-am văzut pe oamenii care sufereau și am vrut să-i ajut. And pretty soon the Lord started opening doors. Și încet Dumnezeu a început să deschidă și alte uși. And other people noticed some things. Și alți oameni au observat niște lucruri în mine. And pretty soon doors were opening. Și ușile s-au deschis. And I was a young man, like many of you here. Și eram tânăr, ca mulți dintre voi. 19, 20. 19-20 de ani. And I began to feel fearful. Și a început să-mi fie frică. Fearful about speaking in front of people. Frică să vorbesc în fața oamenilor. Fearful about what opportunities might open up. Frică de cine știe ce ocazii o să am. And I made a very important pact with God, promise to God. Și i-am făcut lui Dumnezeu o promisiune foarte importantă. I would say this promise to God has influenced the direction of my life. Aș spune promisiunea asta care i-am făcut lui Dumnezeu atunci a influențat direcția vieții mele. Because let me say I saw in myself that I wasn't this
person kicking down doors. Am văzut în mine că eu nu sunt stilul de om care e gata să se ducă să forțeze ușile, să dea cu piciorul să intre. I wasn't the guy making opportunities happen. Nu eram stilul de lider care el ia inițiativă și el își creează oportunități. And I compared myself to other people and said, Lord, you would rather use him. M-am comparat cu alții și am zis, Doamne, cred că Tu mai bine vrei să-l folosești pe celălalt sau pe celălalt. But I saw the Lord was opening up opportunities. Totuși am văzut că Dumnezeu îmi deschidea El uși. So I made this promise to the Și Lord. am făcut lui Dumnezeu o promisiune așa. Lord, if you open a door, Am zis, Doamne, dacă Tu vei deschide pentru mine o ușă, I promise îți promit that I won't let fear stop me că from walking through it. nu voi lăsa ca frica să mă împiedice să intru pe acea ușă. That promise to the Lord has impacted the direction of my life. Această promisiune care a făcut lui Dumnezeu a avut impact asupra direcției vieții mele. I think some of you guys are there right now. Cred că unii dintre voi sunteți în aceeași situație. Other people see something in you that you don't see in yourself. Alții văd ceva în tine care tu nu vezi în tine. Don't let fear stop you from walking through opportunities the Lord will bring Nu you. lăsa frica să te împiedice să intri în ocaziile care Dumnezeu ți le dă. So that led to ministering more and more to church. Bun, și am început să slujesc mai mult în biserică. Youth ministry, worship ministry. Lucrarea cu tineri, lucrarea de închinare. After Sarah and I were married, I was offered to come down to Charlotte. După ce m-am căsătorit cu Sara, am avut ocazia să merg să ne mutăm în Charlotte. To work in youth ministry. Să lucrăm acolo într-o biserică cu tinerii. It was a big opportunity. A fost o ocazie foarte mare. I was very full of fear. Eram foarte plin de frică. It was a church of 2,500 people. O biserică de 2500 de oameni. There were a lot of responsibilities. Multe responsabilități. And then the Lord, after about 5 or 6 years, the Lord led us back to Wisconsin. După 5-6 ani în lucrarea aceea, Dumnezeu ne-a chemat înapoi în Wisconsin, unde locuiam inițial. And He began putting this thought on my heart about planting a church. Și a început să pună în inima mea așa un gând de a planta o biserică. And we were praying about this. Și ne rugam pentru asta. And I was talking to a friend. Și vorbeam cu un prieten. And while we were talking about this, something amazing în happened. timp ce vorbeam cu prietenul meu despre asta, s-a întâmplat ceva uimitor. A person that has never texted me before or since O persoană care nu îmi scrisese niciodată mesaje și nici nu mi-a mai scris de atunci mesaje. just texted me one verse. Mi-a scris prin mesaj pe telefon un singur verset. I want to read that verse for Și you. vreau să vi-l citesc. It's Revelation 3:8. That's what he sent me. Apocalipsa 3:8. It says this, I know your works. Știu faptele tale. Behold, I'll just read the whole thing and then you can Okay, go ahead. behold, I have set before you an open door, which no one is able to shut. I know that you have but little power, and yet you have kept my word and have not denied my name. This is only 8? Yeah, that's only 8. Wow. Through 14. Just kidding. Apocalipsa 3:8 spune, știu faptele tale. Iată ți-am pus înainte o ușă deschisă pe care nimeni nu o poate închide. Căci ai puțină putere și ai păzit cuvântul meu și n-ai tăgăduit numele meu. Amen. Amen. The Lord was opening a door. Dumnezeu îmi deschidea o ușă. And I had to walk through it. Și eu a trebuit să intru prin ea. And that brought me all the way back to that beginning promise that I made. Și asta m-a adus înapoi la promisiunea mea de început de care vă spuneam. Lord, if you open a door, Doamne, dacă Tu deschizi o ușă, I won't let fear stop me. nu voi lăsa frica să mă oprească. So that's a little bit about me. Asta așa puțin despre mine. I want to talk to you in this first session about some random thoughts on leadership. În prima sesiune care avem acum, voi vorbi despre așa, lucruri generale despre conducere sau câteva gânduri aleatorii despre conducere. I want to begin to answer some questions, Și vreau să încep prin a răspunde la câteva întrebări, but also at the same time kind of stir up some questions in you. dar în același timp și să stârnesc niște întrebări în voi. I really enjoy questions a lot. Îmi plac întrebările. So I would encourage you, if you do have a question, write it down, turn that in. Scrieți-le pe hârtiile acelea portocalii care sunt acolo și dați-le la Costel Gros. We're going to purposefully make time for questions. Intenționat o să ne luăm timp astăzi pentru a răspunde la întrebări. Okay, so here's the first thing I want to talk about. Uitați care e prima întrebare la care vreau să răspund. What is leadership? Ce este conducerea? Anybody can answer. What is leadership? Oricine poate să răspundă dintre voi. Ce este conducerea? That's why you're here. De asta sunteți aici, nu? You want to learn. Vreți să învățați. Okay, very good. But does anybody have a thought? Yes. Dar vrea cineva să răspundă? Did any?
I thought I saw a Am hand. crezut că am văzut a ridicat cineva mâna. Yeah. Spune. To carry something to the end. The carry is very good. Foarte bine. Is to look behind you and see if there's somebody following. Yes, you might think you, as one person said, you might think you're a leader. Cum a spus cineva, tu poate crezi că ești un conducător. But if you look back and no one's following you, dacă te uiți în spatele tău și nimeni nu te urmează, then you're only going for a long walk. atunci ești doar unul care merge la o plimbare. Scate pictor de desenez. I'm going to be drawing a few pictures up on the board today. Cum? He's answering something. But He was answering your question. I'm going to be drawing a few pictures up on the board today. O să mai desenez din când în când ceva pe tabla asta astăzi. Different images for you to remember and associate. Diferite imagini pe care voi să le țineți minte. Okay, and does anybody know what this is? Știe cineva ce este asta? What is it? Birds. Birds, very good. Do you have geese? Do you have geese in Romania? Aveți gâște sălbatice în România? No? Yes. Yes, okay. Look at this. I want to define leadership a little differently. You've heard a lot about vision, the importance of vision in Ați leadership. auzit probabil când se vorbește despre conducere, când se vorbește mult despre viziune. You've heard from one of the best people on vision and Ați leadership. auzit de la unul dintre cei mai buni oameni care știe să vorbească despre viziune în conducere. Brad could write a book about vision and leadership. Brad ar putea să scrie o carte despre viziune în lucrare. I would be afraid to teach vision in front of Brad. Mi-ar fi frică să vorbesc eu despre viziune de față cu Brad. Brad might pull me aside afterwards and says, that was good, but... Brad probabil m-ar lua deoparte după aceea și mi-ar zice, ai vorbit frumos, dar... I give that about a 75%. Îți dau așa cam un 7-50. I want to define leadership this way. Vreau să definez conducerea astfel. Leadership is making space for other people. Conducere înseamnă să faci spațiu, să faci loc pentru alții. It's doing something that makes it easier for other people to do it. Conducere înseamnă să faci tu ceva care ușurează treaba celor din spatele tău. I have this picture in my mind. I think I was in Kirnoch. Am o imagine în mintea mea, cred că am fost în Kirnoch. Years ago, probably 10-15 years Acum ago. mulți ani, poate 10 ani, 15 ani. I was here with a brother named Daryl. Does Am anybody fost remember aici cu Daryl? un frate care îl chema Daryl. Mai țineți minte? Yeah, okay. So, we were here in the winter time. Am venit aici iarna. And we went to Kirnoch and it was snowy. Și am mers spre Kirnoch și Ninja. And I believe it was in Kirnoch that I saw this. Și cred că în Kirnoch am văzut ce vă spun acum. I saw a dad walking through the snow. Am văzut un tată mergând prin zăpadă, dragging his feet, târându-și așa picioarele, and his son following him. și fiul lui mergea după el pe cărarea care le făcea el. What was he doing? Ce făcea tatăl? Making it easier. He was making it easier for somebody else to do it. Făcea mai ușor pentru cel care venea din spatele lui. And this is why example is so important. De asta exemplul este foarte important în conducere. Because when you provide a good example, Pentru că atunci când tu poți să te dai ca un bun exemplu, you make it easier for someone else to do it. faci mai ca cel care vine din spatele tău să-i fie mai ușor. When you say one thing but do something different, Dar atunci când tu spui una și faci alta, you make it hard for somebody to do. faci ca cel care vine din spatele tău să aibă o treabă mai grea de îndeplinit. Fathers, I want to speak to you for a second. Tați, cei care sunteți tați aici, vreau să vă spun ceva. I am so thankful for the leadership of my dad. Sunt foarte recunoscător pentru conducerea care a avut-o tatăl meu. My dad grew up in a household of drugs, Tatăl meu, la rândul lui, a crescut într-o casă unde erau droguri, alcohol. alcool, He grew up with many relationships with women. multe relații așa aiurea cu femei. But when he became a Christian, he fought against those Și things. el însuși, asta și în viața lui, dar când s-a întors la Dumnezeu, el a luptat împotriva la lucrurile astea. And here's the realization. Și uitați că e realizat. There are some battles that I don't have to fight because my dad did it for me. Sunt niște lupte care eu nu mai trebuie să le lupt pentru că le-a luptat tatăl meu în locul meu. My dad dragged his feet through the snow, Tatăl meu și-a târât el picioarele prin zăpadă and he made it easier și a for me. făcut ca pentru mine să fie mai ușor.
That's leadership. Asta înseamnă conducere. Some of you guys are in Teen Challenge. Unii dintre voi de la Teen Challenge, You guys are fighting not just for you, voi acum luptați nu doar pentru voi, but for generations ci after you. pentru generațiile care vin după voi, din voi. A friend of mine had a dream, Un prieten al meu a avut un vis and in his dream he was in the bedroom with his children, și în visul lui era în dormitor la el cu copiii lui and there was a snake trying to get in the window. și un șarpe încerca să intre pe fereastră. And he kept the window shut, El tot ținea geamul închis, but the snake kept on trying to get in. dar șarpele tot încerca să găsească loc să intre. So finally he opened the window, În cele din urmă a deschis geamul, and the snake came in, șarpele a intrat and he woke up. și el s-a trezit. Asta a fost visul. And he felt like the Lord tell him, whatever you make room for in your life, Și a simțit că Dumnezeu, a auzit Dumnezeu îi spune, orice lași tu să intre în viața ta, you're making room for in the lives of your children. lași să intre și în viața copiilor tăi. So if you make room for the enemy, Dacă tu lași să intre dușmanul în viața ta, then you're making room for the enemy in your children's lives. lași loc să intre dușmanul și în viața copiilor tăi. But if you make room for the Holy Spirit, Dar dacă lași să intre, faci loc să intre Duhul Sfânt în viața ta, for the Lord, pentru Domnul să intre în viața you're ta, also making room for those who are atunci following you. faci loc și pentru cei din casa ta să intre. Does that make sense? Are sens ce vă spun, nu? A leader is making it easier for those who are following him. Un conducător face treaba mai ușoară pentru cei care îl urmează. In other words, he's willing to do some harder work to make it easier for those Cu alte behind him. cuvinte, el e gata să facă greul, să ducă greul, ca cei care vin să le fie mai ușor. I want you to think about worship leaders. Vreau să vă gândiți la liderii de închinare, de exemplu. I was a worship leader at one point. Și eu am fost un lider de închinare la un moment dat. And I know that there were times that it was hard for me to get up and lead Și worship. știu că au fost momente când a fost greu pentru mine să mă ridic în fața bisericii să cânt. Worship leaders, can any of you relate Și to cei that? care conduceți închinarea știți despre ce vorbesc, da? Right. What you're doing the hard work to make it easier for others to come into the presence Tu of God. faci munca aceea care este grea ca să fie mai ușor pentru alții să intre în prezența lui Dumnezeu. Amen? Amin? Now, who was the greatest leader of all? Cine a fost cel mai mare conducător dintre toți? Who? Jesus. Iisus, nu? Okay, why was Jesus the greatest De ce leader? a fost Domnul Iisus cel mai mare conducător? Because he did the hardest work. He did the hardest work. Exact, a făcut cea mai grea treabă. He made space before the throne of God in heaven. A făcut loc pentru noi în fața tronului lui Dumnezeu în cer. And now he tells us to come boldly Și before acum him. ne spune, veniți cu îndrăzneală înaintea Tatălui. So leadership is about creating space for others. Și conducerea înseamnă să faci loc pentru alții să poată să vină. This applies towards dads Asta se aplică în cazul tatălui, and moms, taților, mamelor, worship leaders, conducătorilor de închinare, pastors. pastorilor. We're wanting to make it easier for other people Noi, to do dorința what we're noastră ca called și to do. conducători este să facem să fie mai ușor pentru cei care vin din urma noastră. Amen? Amin? Amen. I also want to say that leadership, when we're creating space for people, Vreau să vă spun de asemenea, în conducere, când noi we're creating space. Go ahead. facem loc pentru ceilalți, We're creating space for other people to use their gifts. facem loc ca și ceilalți să poată să-și folosească darurile lor. We're opening up space. Deschidem spațiul, We're not closing it and occupying it all myself. nu închidem spațiul și spunem doar eu, doar eu. We're opening it up and letting other people occupy it. Deschidem locul și spunem să veniți să se ocupe locul deși de alții, nu? It might be something as simple as getting up out of your seat and letting somebody else have it. De exemplu, uneori, chiar conducerea ar putea însemna să te ridici de pe scaunul tău, să lași pe altcineva să stea. It might be something more like inviting somebody else onto the worship team. Să inviți pe altcineva în echipa de închinare. But leaders are always looking to invest in other people, Conducătorii adevărați mereu caută să investească în alții, developing other people, să-i dezvolte pe alții, making it easier for other people to follow. să le facă, să fie mai ușor pentru ceilalți să-i urmeze pe conducător. Okay, so that's what leadership is. Asta este conducerea. If, like I said, if you have any questions, write that down. Dacă aveți o întrebare legată de ce am spus până acum, notați-vă pe hârtia aceea. Brad sent me a question. Brad mi-a trimis o întrebare. He said, what do you look for in leaders? Întrebarea mea a fost, ce cauți la un potențial conducător? Ce cauți să vezi în viața lui ca să poți să-l pui într-o... So I want to share just, that was long. I want to share a few things that I look for.
Yeah, that's what I said. Okay, so I want to share a few of those things. Vreau să vă spun câteva lucruri legate de asta. The first thing is faithfulness. Primul lucru care caută un potențial vânător este, sau slujitor, este credincioșia sau fidelitatea. Da? So faithfulness, not necessarily perfection. Devotament, nu perfecțiune, ci credincioșie în sensul de devotament. Do you understand the difference? Înțelegeți diferența între perfecțiune și credincioșie? God is changing all of us. Dumnezeu pe toți ne schimbă. God's doing a work in all of us. Dumnezeu face o lucrare în noi toți. But even Paul in Philippians 3 said he's not been made perfect yet. Dar chiar și Pavel în Filipeni 3 spune încă nu am fost făcut desăvârșit. If we're looking for perfect people, even Paul would not have qualified. Dacă am căutat oameni perfect, nici Pavel nu s-a calificat, nu? God's not called us right now to perfection, Dumnezeu nu ne-a chemat acum la desăvârșire acum, but rather to be faithful. ci mai degrabă la o credincioșie. This is a really important thing. Iar acesta este un lucru foarte important. And if you're looking to be in leadership someday, Și dacă tu cauți într-o zi să fii într-o poziție de conducere, one of the most important things for you unul din cele mai importante lucruri pentru tine is to be faithful. este să fii credincios. All right, what does that look like? Ce înseamnă să fii credincios? It looks like attempting to follow the Lord. Înseamnă că încerci să urmezi pe Domnul. 2 Peter chapter 1 says making every effort, 2 Petru, capitolul 1 spune să-ți dai toate silințele, but also dar de asemenea being able to admit when we fall short. să fii gata să recunoști atunci când îți dai seama că ai greșit. So that's another thing I look Asta for. este încă o chestie care o caut la oamenii care potențial lideri, da? I look for people who can admit their faults. Caut oameni care să fie gata să-și recunoască greșeala. We're talking about Christian leadership. Vorbim despre conducere creștină. We're talking about leadership within the church. Vorbim despre conducători în biserică sau lideri în biserică. We're talking about leading people to Jesus. Vorbim despre oameni care să fie gata să-i ducă pe alții la Domnul Isus. At the heart of that is something very important. Și în miezul acestui subiect e ceva foarte important. At the center of every Christian is something very important. În centrul fiecărui creștin este ceva foarte important. Isn't it a person that says, I was wrong, but Jesus is right? Este o persoană care spune, eu am greșit, Isus este cel care m-a Isn't it a wrong message when we say, I was wrong, but Jesus is right, but I'm right all the time? E greșit atunci când ajungem la momentul la care să spunem, da, am fost rău, Iisus m-a schimbat, acum tot timpul am dreptate. Right? That's a wrong message. Asta e un mesaj rău, un mesaj greșit. If we admitted that Jesus is right and that we're wrong, dacă noi am recunoscut, da, Iisus mereu are dreptate, iar eu we should be able to be free to talk about our weaknesses. Atunci ar trebui să fim liberi să vorbim despre slăbiciunile noastre. So admitting our faults. Deci, să-și recunoască greșelile. Okay, if you're writing this down, you can write down character. Dacă vă notați asta, puteți să notați caracter. Character. Da. Okay. Character as opposed to just giftedness. Caut mai degrabă caracter și nu așa de mult talentul sau dar. Gifts are important. Darul este important. But the person has to be able to handle their gift, be mature enough to handle their gifts. Omul trebuie să fie destul de matur încât să știe să folosească darul. Years ago I had a dream. Acum câțiva ani am avut un vis. This was a life-changing dream for me. A fost un vis care mi-a schimbat viața. It was actually a few dreams in a row. Au fost câteva vise de fapt la rând. In these dreams I kept on dreaming of tornadoes. Tot visam așa, tornade. And I was bringing people to safety. Și eu venea o tornadă și eu îi luam pe oameni și îi duceam într-un loc sigur. 3 nights in a row I had this dream. 3 nopți la rând am avut visul ăsta cum îi salvam pe oameni de tornadă. Okay, and then finally I said, Sarah, what do you think this means? Și am întrebat-o până la urmă pe soția mea, am zis, ce crezi că înseamnă asta? She asked me, have you prayed about it? Și am întrebat, te-ai rugat? I said, no, I'm asking you. Nu m-am rugat, te întreb pe tine. What do you think this means? Ce părere ai? So she told me, pray about it. Și ea mi-a zis, roagă-te. So right there, I just said, Lord, are you trying to speak to me? M-am rugat și am zis, Doamne, vrei să-mi vorbești prin visele astea? And immediately the Lord put something in my heart. Imediat Dumnezeu a pus ceva în inima mea. Right away I felt like He reminded me that the Word of God is the breath of God. All Scripture is God breathed. Dumnezeu mi-a adus aminte că
Cuvântul lui Dumnezeu este respirația lui Dumnezeu. Spune Pavel că tot cuvântul lui Dumnezeu este inspirat de Dumnezeu, da? That's what the 2 Timothy 3 says. 2 Timotei, capitolul 3. That God breathes out the scripture. Că Dumnezeu, El suflă, respirația lui este cuvântul lui. But then I remembered another verse from Ephesians 4. Și apoi mi-am adus aminte de un alt verset din Efeseni 4. Where Paul says, then you'll no longer be tossed back and forth by every wind and wave of teaching. În care Pavel spune, nu veți mai fi bătuți de orice vânt de învățătură încolo și încoace. And what I realized și mi-am dat seama is that when scripture gets twisted, că atunci când cuvântul lui Dumnezeu, Biblia, este interpretată greșit, este întoarsă de oameni, when a person twists scriptures to their own gain, când un om sucește cuvântul pentru câștigul lui, it becomes just as destructive as a tornado. Devine la fel de destructiv ca o tornadă. So a person needs more than just a gift of teaching. Și atunci un om are nevoie, în conducere, are nevoie mai mult decât doar de darul de învățător. They themselves need to submit to the word of God. Are nevoie el însuși să se supună cuvântului lui Dumnezeu. Not speak too quickly. Nu doar să rapid să dea învățătură. This is character. Și el să se supună. Și asta este caracter. Not just a gift, nu doar să ai un dar, but wanting to submit to God in everything. Și să vrei mai mult decât orice să te supui lui Dumnezeu în toate lucrurile. So a couple more things. I look for good examples. Încă câteva lucruri, da? Caut un bun exemplu. Somebody said to me just 2 nights ago. Cineva mi-a spus acum 2 nopți. They said to me, why must I always choose to do what's right when other people are doing what's wrong? De ce să aleg eu mereu să fac ce este bine când alții văd că aleg să facă ce este rău? Maybe some of you guys have felt that way. Poate unii dintre voi v-ați gândit la așa. My friends are choosing to do what's wrong. Uite, prietenii mei toți aleg să facă ce este rău. But I feel like I must choose to do what's right. Dar simt că eu trebuie să aleg să fac ce este bine. Why do I always have to be the one that chooses to do Dar de what's ce right? trebuie eu mereu să aleg să fac ce este bine? I think in part because God's called you to be a leader. Cred că în parte pentru că Dumnezeu te-a chemat pe tine să fii un conducător. If you felt that, then God's calling you to set an example. Dacă simți că Dumnezeu te-a chemat pe tine să fii un bun exemplu pentru ceilalți. All right, so, and finally, one last thing. Asta este un semn. Și un ultim lucru. I look for somebody willing to take responsibility. Care îl caut la un posibil lider este caut un om care e gata să-și asume responsabilitatea. All right, let me draw one more thing. Și o să desenez ceva pentru asta. And Arel's going to translate it up here too. Și o să scriu și pe românește. Long English word. Did you want to write that up here? Yeah, I think that's good. It's kind of the same word. It's autoritate and responsabilitate. So, oh, well, that's easy. Okay, so... Nu mai scriu în românește, da? Vă înțelegeți, nu? Acolo e responsabilitate. On this line you have responsibility. Deci e un grafic, da? Pe orizontală avem responsabilitatea. And on this line you have authority. Și pe verticală autoritatea, da? And authority and responsibility are related. Autoritatea și responsabilitatea sunt dependente una de alta. The greater the responsibility, cu cât este mai mare responsabilitatea care ai, the greater the authority. Cu atât mai mare este și autoritatea care ai. Look out for a person who only wants authority. Caută. Be careful about the person. Okay. Ai grijă la oamenii care vor doar autoritatea. If you encounter a person and they only want to make the decisions, but they don't want to take responsibility, dacă vezi oameni în conducere care ei vor doar să ia decizia, dar nu vor să-și ia și responsabilitatea, run away from that person. Fugi de ăștia. They will not make a good leader. Ei nu vor fi conducători buni. Maybe you're in here, poate sunteți unii aici, and you think more about position, care vă gândiți mai mult la poziție, than you do about responsibility. Decât vă gândiți la responsabilitate. You think, I can't wait to be in charge. Poate te gândești așa, abia aștept să ajung eu sus. The good news is, vestea bună este, that Jesus allows you to repent. Că Iisus îți dă voie să te pocăiești. You can repent of that. Poți să te pocăiești de gândurile astea. And begin to take responsibility. Și să începi mai degrabă să-ți iei responsabilitatea. What does the Lord say? Ce spune Domnul? He said, he who's faithful with little, spune cel ce este credincios în lucrurile mici, will be given more. Va primi
mai mult, nu? Faithful with little what? Credincios în ce lucruri mici? Responsibility. În responsabilități mici, nu? And what more will he be given? Și ce va primi mai mult? More responsibility. Mai multe responsabilități, nu? So maybe you were looking forward to all this amazing authority in Te heaven. gândești, o să primesc așa multă autoritate. I have a surprise for you. Am o surpriză pentru tine. If you've been faithful with little, Dacă ai fost credincios în responsabilități mici, you're going to have much more vei responsibility in primi heaven. mai multe responsabilități. But what comes with responsibility Dar, odată cu responsabilitățile, adică lucrurile, sarcinile care le ai de făcut, is authority. vine și autoritatea. When God told Adam to name the Când animals, Dumnezeu i-a spus lui Adam, he gave him du-te și dă nume la toate animalele, he gave him a responsibility. i-a dat o responsabilitate. And then he gave him authority over those animals. Și apoi i-a dat autoritate peste acele animale. These two things go hand in hand. Aceste două lucruri merg mână în mână. Very important. Foarte important. In fact, leaders, if you're a leader in here, Mai ales dacă sunteți lideri pe aici, you have to be very careful that as you give more trebuie responsibility să to fiți somebody, foarte atenți când dați mai multă responsabilitate cuiva, as they've shown themselves faithful, cu cât omul dovedește că e credincios în lucrurile care le face, you also empower them with greater authority. atunci îi dai și mai multă autoritate. Do you remember in Matthew 10 where Jesus sends the disciples out? Țineți minte în Matei 10 când Iisus îi trimite pe ucenici, pe cei 70, He gave them a job to do. le-a dat ceva de făcut. Going into all Duceți-vă în toate the Jewish cities. toate cetățile, And he also gave them authority. și le-a dat și a zis, vă dau putere, dar autoritate. Responsibility Responsabilitate and authority. și autoritate. Look for a person willing to take responsibility. Caută un om care e gata să-și ia mai întâi responsabilitatea. In fact, let me just apply this to the dads in here. Hai să, din nou, să vorbesc taților de aici. Fathers, Cei care sunteți tați. make a bigger deal out of your responsibility at home than your authority. Fă mai mare caz din responsabilitățile tale, lucrurile care le ai de făcut ca și tată, decât din autoritatea ta care o ai ca și tată. If you're always talking about your authority, Dacă tot timpul vorbești despre autoritatea ta, eu sunt tată, eu trebuie să mă ascultați, să știu eu. if you think I have the authority, my wife has the responsibility, Dacă te gândești, eu am autoritatea, soția are responsabilitatea, something is missing. ceva e greșit, nu? You have to see that God has given you the authority Trebuie să vezi că Dumnezeu ți-a dat ție autoritatea, because He's going to hold you ultimately responsible. pentru că, la urma urmei, pe tine o să te trag la răspundere. That when you stand before the Lord, Când tu vei sta în fața Domnului, the Lord will question you first Domnul mai întâi pe tine te va întreba about the condition of your family. despre starea familiei tale. So give yourself to responsibility. Așa că dă-te, cum să spun, fii deportat responsabilităților tale, da? Make a bigger deal out of responsibility than decision. Fă mai mare caz din responsabilitățile care le ai decât din deciziile care trebuie să le iei. Okay, let me also, okay, do you guys have this? Aveți, da? Let me show you one other thing. Hai să vă arăt încă un lucru. Because the question comes up, the question is asked, what do I look for in a leader? Întrebarea era ce caut la un posibil lider, da? And I want to make a point that there's different qualifications. Vreau să înțelegem că sunt diferite condiții sau calificări care le căutăm, da? For leadership, depending on where you are in this graph. Pentru conducător, în funcție de unde te afli pe acest grafic. Okay, so let me see. This is responsible just for self, for only myself. That makes sense. Yes. Jos, aici, este responsabil pentru sine, adică responsabil doar pentru tine însuți, da? Aici, jos. This is responsible for others. Și aici, sus, responsabil pentru alții. So you move from responsibility for just yourself into responsibility for others. Conducere înseamnă de la a fi responsabil doar pentru tine, să te muți la a fi responsabil și pentru alții. And on this line you have Și pe linia aceasta orizontală tasks avem sarcini and ministry to people. sarcini și slujire. Okay. Can I have the red one? Yes. No. You gave it. You got one? Unde? Here's another one. Ah, okay. All right, there you go. Bun.
Nu știu dacă vedeți oricum până aici. Mai poți să scrii sau ce? Slujire la oameni, da? Și aici sarcini, adică treabă, da? Okay, and there's different things in the church all over this place. Bun, sunt diferite lucruri în biserică, așa, legate de graficul. Maybe you have the elders right here. De exemplu, aici sunt, să zicem, comitetul, da? They're responsible for other people. Ei sunt responsabili pentru alți oameni. They're responsible to minister to Și other sunt people. responsabili să slujească altor oameni în lucrare, da? And maybe in this corner, you have just a person who is asking to set up some chairs. Poate în colțul ăsta ai unul care vrea și el să aranjeze scaunele în biserică, da? The point is, as you move from here up into this corner, you need to give greater consideration. Când mulți oamenii, așa, de la slujirea aceasta care e responsabil doar pentru sine și doar îndeplinește o sarcină, aici, unde e responsabil pentru alții și face o slujire, o lucrare spirituală, trebuie să dai mai multă considerație, da? Adică să te gândești mai mult. If a person comes and offers to set up the chairs, Dacă cineva vine la tine și se oferă, vreau eu să aranjez scaunele în biserică, and you say, hold on, I need to first meet with your wife and children, și tu spui, stai puțin, mai întâi vreau să văd dacă ai familia în ordine, I want to să mă întâlnesc cu soția și copiii tăi, know all about you. vreau să știu totul despre viața ta, You might be making too big of a deal out of it. faci prea mare lucru din sarcina asta, nu? But if a person wants to be an elder, Dar dacă unul vrea să fie în comitet sau să fie în conducere, and you're not asking what type of husband they are, și tu nu cauți să cercetezi ce fel de soț este, what type of father they ce are, fel de tată este, you're probably making too little of a atunci deal. probabil faci prea mic caz din asta. Does that make sense? Înțelegeți, nu? As you move from here up to here, you need to be more careful. Deci cu cât ne mișcăm de aici înspre aici, trebuie să avem mai multă grijă. Think more carefully about who should be in those positions. Să ne gândim mai cu atenție, mai cu grijă la cine ar trebui să fie în acea poziție. Down here, a person is just taking responsibility for themselves. Acolo jos, omul are responsabilitate doar pentru sine. We're careful when we set them Dar over. avem grijă când îi punem o responsabilitate peste alții. Over here, somebody's taking responsibility for a task. Acolo cineva își asumă responsabilitatea pentru o muncă. And we're careful when we maybe invite them on the worship team, Dar avem grijă ministering to others. deja îl punem într-o echipă de slujire spirituală, cum ar fi echipa de închinare, să zicem, unde slujește altor oameni. And maybe the worship team is right here because it's both a task and ministry. Poate echipa de închinare ar fi undeva pe aici, pentru că este și o muncă, și o sarcină, și o slujire spirituală. The worship leader is more responsible for others. Liderul de închinare este mai responsabil și pentru alții. So we need to think carefully about these. De asta trebuie să avem mare grijă aici, în zona asta mai ales. Okay. I've got a couple other questions that I can answer that I wrote down, or to get us back on track, would you like me to open this up for questions from them? What do you think you should do? Yeah, I think that would be great. I'd like to go ahead and open it up for some questions, if anybody has any. Legat așa, în general de conducere, dacă cineva are o întrebare dintre voi, putem să deschidem așa puțin discuția. I'm going to just start it because I don't have an orange card, but could you just expand a little bit on, you pointed to the elders and you said we need to look at what kind of husband, what kind of father, Yes. and then you stopped. Yes, okay. Okay. You'll need to, Brendan întreabă că el a zis aici, de exemplu, legat de comitet sau oameni în conducerea bisericii, că trebuie să avem grijă ce fel de tată și ce fel de soț este, dar el s-a oprit aici, să dezvolte puțin cum adică ce fel de soț, ce fel de tată. Yeah. So Brad is asking about me to expound on that. Deci să dezvolt un pic la ce m-am referit. And first of all, it tells us in 1 Timothy 3 În Timotei 3 that an elder must lead his family well. ne spune că cum spune acolo, diacon sau that his household să-și conducă familia bine. Sau that his household is in order. Ca casa lui să fie în ordine. And somebody might say, why is that?
Cineva poate se gândește, păi de ce? They say, what does it matter? I'm a really good decision maker. Why can't I be an elder, even if my house is out of Ce order? contează, te gândești? Ce contează? Eu sunt foarte deștept și știu să iau decizii bune. Ce contează dacă casa mea e în ordine? Why are you making such a big deal out of Ce it? faci așa mare caz din chestia asta? Here's why. Uite de ce. Leadership in the church Conducerea în biserică has everything to do with leadership in the home. are foarte mare legătură cu conducerea în casă. They are not separate. Nu sunt deloc separate. What are we wanting to accomplish in the church? Ce vrem să îndeplinim în biserică? We want to raise up men to be leaders of their homes. Vrem ca în biserică să creștem bărbați care să fie buni conducători în casele lor. We want to see men serving their wives and their children. Bărbați care sunt în stare să slujească soțiilor și copiilor lor. So it's not separate from what takes place in the home. Deci nu este separat de ce se întâmplă în casă. It's absolutely because of what takes place in the Este home. absolut 100% legat de ce se întâmplă în casă. And so what type of men do we want leading the church? Those who ignore their wives, speak wrongly to their Ce wives, fel de bărbați vrem să conducă biserica? Bărbați care își ignoră soțiile, care vorbesc rău cu soțiile lor. one who spends no time with their children, Bărbați care nu au timp să stea cu copiilor. or a man who loves his wife, Sau un bărbat care își iubește nevasta, serves her, care îi slujește soției, ministers to her, se îngrijește de ea. makes a bigger deal out of his responsibility than his authority. Ca un bărbat care cu adevărat accentuează mai mult responsabilitatea lui decât autoritatea lui. This is a very important thing. Asta e un punct foarte important. Okay, any other questions? Bun, alte întrebări? Legat de caracter, a zis ceva că trebuie să aibă caracter un lider. Da. Caracterul, când definește caracterul, la ce se referă anume? So you said to look for character rather than gift. Yeah. Gifting. What do you mean exactly by character? Like when you say character, you think I'm thinking that they're growing in the fruits of the Spirit. Când mă gândesc la caracter, mă gândesc la creșterea omului în roada Duhului Sfânt. I'm going to talk later about trials in our lives. O să vorbesc mai târziu despre încercări din viața noastră. I'm thinking of a person who submits to God in everything, Dar când mă gândesc la caracter, mă gândesc la un om care se supune lui Dumnezeu în toate. or is growing in that way. Sau măcar caută să crească în supunere. He's headed that Se direction. îndreaptă înspre asta. So it's a person who understands who they are because they understand who God Un is. om care înțelege cine este el, pentru că înțelege cine este Dumnezeu. God is really big. Dumnezeu e foarte mare, I'm really little. eu sunt foarte mic, Even if I stand on a stage chiar dacă mă ridic pe scenă and people look to me, și oamenii toți se uită la mine când predic, God is way bigger. Dumnezeu e mult mai mare. Right? We don't want people with big heads. Nu vrem oameni care să aibă capul mare, Right? Character. vrem caracter. Yeah. Se poate să ai doar caracter și să nu ai dar? Is it possible to have character but not have the gifting? Yes, it is possible. Da, este posibil. Yes. Ați auzit toți întrebarea, nu? But the gifts are also important. Dar și darul este important. It's not a matter, it's not a question of whether or not the gifts are important to have. Întrebarea nu este important să avem dar, But rather are we willing to talk about that? important este dacă suntem gata să vorbim despre asta. Just to go back to 1 Timothy 3. Dacă ne întoarcem la 1 Timotei 3, So an elder must be a man of character, spune acolo că cel care vrea să conducă trebuie să fie un om de caracter and it says he must be able to și teach. spune trebuie să fie să poată să învețe pe alții. Da? That's a Să aibă gift. abilitatea de That's a gift. Asta e un dar, să ai abilitatea de a da învățătură. But his character is able to handle that gift. Iar caracterul lui îl ajută să folosească darul. So yes, it's possible, but God has gifted each person in very different ways. E posibil să nu aibă dar pentru o anumită slujbă, dar să aibă pentru o altă slujbă, pentru că Dumnezeu a dat darul tuturor oamenilor în diferite feluri. And sometimes we think we're all supposed to look one way. Uneori ne gândim toți că trebuie să fim după un anumit tipar.
And we feel guilty if other people are speaking all the time, but we're serving. Ne gândim că ne simțim poate vinovați că dacă unii au ocazia să vorbească tot timpul, dar noi doar să slujim. But that is an incredible gift of God. Dar ăsta de a sluji în spatele scenei sau în spatele cortinei este un dar extraordinar de la Dumnezeu. And if God has gifted you to serve, Dacă Dumnezeu ți-a dat darul să slujești în ascuns, then serve with all your heart atunci slujește acolo cu toată inima ta. and grow in character. Și crește acolo în caracter. Right? And I'm thinking Romans 12 Mă here. gândesc la Romani 12. And if God has gifted you in mercy, Dacă Dumnezeu ți-a dat darul de milă, then just give it all the time. atunci dă milă tot timpul. And if God has gifted you in leadership, Dacă Dumnezeu ți-a dat darul de a conduce, it says do it in proportion to your faith. spune să conduci după măsura credinței tale, nu? As you feel like the Lord is leading you. După That's cum what it means. simți tu că Dumnezeu te conduce. Okay. Good question. Thank you. Bună întrebare. Fratele Vasile. Pentru că s-a vorbit, fratele, despre autoritate sus și responsabilitate. And responsibility. E posibil ca cineva să primească responsabilitate și la un moment dat să abandoneze tot și să plece. Asta e de biserică. Și aș vrea să văd unde a fost greșeală cu persoanele care sunt. So is it possible that someone gets a lot of responsibility, but then they drop everything and where is the mistake? Is it possible? Certainly it's possible. Deci cu siguranță e posibil ca cineva care are multă responsabilitate și depinzi de el la un moment dat să lase totul și să plece. And the church isn't perfect. Biserica nu este perfectă And the reason I know that și știu asta is because we're all here. pentru că noi toți suntem aici. Right? Okay, so we're imperfect people. Noi suntem oameni imperfecți. And we're always going to be dealing with issues. Tot timpul ne vom lupta cu anumite greutăți. So somebody might have a lot of responsibility, Cineva poate are multă responsabilitate and then they run away. și dintr-o dată apoi calcă strâmb sau pur și simplu pleacă. Adam and Eve did kind of that. Adam și Eva au făcut chestia asta. Întrebarea era că uneori autoritate, dar mai puțină responsabilitate. Da. Adică apuci spre undeva care să ajung mai sus, dar fără responsabilitate. Adică responsabilitate mai știu. Am înțeles. Ok. This was not a question. He just Oh, okay. All right, any other questions? Bun. Alte întrebări? Okay, Brad asked me a question. He said, what are your frustrations as a leader? Bun, Brad a pus o întrebare aici, spune care sunt... Apropo, întrebarea nu trebuie să fie doar despre ce a vorbit el, ci despre conducere în general, da? Întrebarea lui Brad este care sunt supărările lui ca și lider sau frustrările lui. I'll end probably in 5. And I wish I could say that I never got frustrated. Aș vrea să pot spune, nu mă supăr niciodată. But of course I do. Slujire, dar evident că nu e adevărat. Probably my greatest frustration Probabil cea mai mare frustrare a mea is people not doing what they say. sau supărare este că oamenii nu fac ceea ce au promis că o să facă. Somebody says, yes, I'll do it. Avem nevoie de ajutor la ceva, oamenii zice, da, mă ocup eu. And yes, I'll do it. I'll take care of it. Don't worry about it. Stai liniștit că mă ocup eu. And then it's not done. Și apoi nu e făcut nimic din ce a zis că o să facă. And then I sit down and say, why was it not done? Și apoi stau de vorbă cu el și îl întreb, de ce nu ai făcut ce ai zis că o să faci? They say, well, I didn't like the idea. Și el zice, păi, sincer, nu mi-a plăcut așa mult ideea aia. After we say we're going to do something, După ce am hotărât că o să facem ceva, it's too late to say we didn't like the e idea. prea târziu să mai spunem că nu ne-a plăcut ideea. But this, any leader in here knows Dar this is spun, true. cred că This happens. toți liderii de aici ați dat peste așa ceva, se întâmplă asta. This happens a lot. Se întâmplă foarte mult asta. All right, Jesus said something very simple. Domnul Iisus a spus ceva foarte simplu. Let your yes be yes and your no be no. Da al tău să fie da, nu al tău să fie nu.
Anything else is of the evil one. Orice vine peste asta vine de la cel rău. Okay, so that I get frustrated about that. Asta mă deranjează foarte mult. Looking at that last one that I drew, one thing that frustrates me Uitându-mă la ce am desenat aici, un lucru care mă deranjează is when somebody only wants a position of authority. este când, cum spunea și fratele Vasile, când cineva vrea doar o poziție de autoritate. They want to help make the decisions, El vrea să fie acolo să ajute la luarea deciziilor, să spună părerea, but they don't want to help do the work. dar nu vrea să muncească. Those two are linked. Astea două sunt legate. And I would rather have a smaller leadership team Prefer să am mai puțini oameni în conducere, în comitet, of people willing to take de responsibility oameni care sunt gata să zică, fac eu munca asta, than a big team of people wanting to make decât decisions. să am o echipă mare de oameni care sunt gata să voteze, să spună părerea. That doesn't work too well. Nu ajută pe nimeni. Okay, and then just real honest about myself. Și foarte sincer, așa legat de mine, Developing people takes time, doesn't it? să dezvolți oameni, să-i crești, asta ia mult timp. You know, sometimes some of you guys have microwaves in your house, Unii dintre voi aveți microunde acasă, nu? and sometimes even today we stand in front of the microwave and tell it to hurry up. Și uneori, deși cuptorul cu microunde e făcut ca să facă ceva foarte repede, tu și uneori și în fața cuptorului cu microunde te gândești hai mai repede, nu? We always want things faster. Pentru că noi tot timpul vrem mai repede. So sometimes just my weakness, Uneori, slăbiciunea mea I get frustrated with how long it takes. este asta, că mă deranjează că durează totul prea mult. But that's my problem. Dar asta e problema mai degrabă la mine. It does take a long time. Pentru că asta e. My children will be in my Durează house. foarte mult. My children will be in my house till they're 20, 18 or 20. Copiii mei o să stea cu mine în casă până ajung la 18-20 de ani. It takes a long time to develop. Le ia mult timp să crească, să fie dezvoltați până să meargă pe viața lor, nu? And I'll end with that. Bun, și vreau să închei cu asta.